auzit sunetul ăsta? Este același de mii de ani. Și tot timpul mă face să mă gândesc la Constanța. Acum sunt pe coasta turcească, dar gândul mă face să mă gândesc la litoralul nostru, la Constanța, la Mamaia, la Vama Veche și mă tot întreb, de ce la noi pe litoral nu vedem ceea ce văd eu aici? Ce am observat aici și nu se termină la cameră. Experiența devine memorabilă, fiecare loc devine instagramabil, stafful nu doar servește, la Casa Dives am reușit asta fără mare, doar cu pădure și tradiție. Dar pe litoral pierdem o oportunitate uriașă și știu că sunt proprietari care încep să înțeleagă, dar când o să prindă cu adevărat ideea? Dar astăzi mi-am pus un obiectiv. Vreau să lucrez cu cel puțin un hotel de la Marea Neagră. Să arăt că și România poate oferi exact aceeași experiență, dar cu ospitalitatea noastră, tradițiile noastre și locurile noastre de vizitat. Acum trebuie să vă imaginați un resort la Marea Neagră care concurează cu Turcia, nu cu Bulgaria. Cine știe, poate următorul video de pe plajă o să fie chiar de la Mamaia. Cheers!